Este o neprețuită zestre spirituală pe care o moștenim din moș strămoș. El este sfânt pentru că transmite un mesaj ceresc, o veste de la Dumnezeu,
Colindul este și bun, pentru că acesta are menirea să slujească vieți, să aducă atâta bine în lume și între oameni. Din vremuri vechi, colindele și datinile și obiceiurile noastre de Crăciun au fost o adevărată școală a virtuții morale, întărind simțămintele de frațietate și de bună înțelegere. În continuare, vom asculta. Domnuleți și Domn din cer, trei păstori, în Ieslea din Biflem, Plugușorul și altele pe care le voi dezvălui mai încolo. Să-i ascultăm în continuare pe frații noștri. În Ieslea din Biflem s-a născut precum vedem, s-a născut pe fân uscat de îngeri înconjurat, Oh.
rugăm cu sănătate, tot de bine să aveți parte, Hristos să vă dea de toate, viață lungă, sănătate. Noi rugăm și colindăm, Domnule-ți și bine păstrat obicei. De ce? Pentru că poartă prin veacuri cuvântul tainic al nașterii sfinte, fiind astfel o sinteză a spiritului creator și religios al poporului român. Cum e bine să ne amintim de fiecare dată de cei care au fost înaintea noastră, de cei care s-au asigurat ca noi să avem cumva viața pe care o ducem acum, amintind că spiritul Crăciunului este un moment magic, dacă aș putea spune. De fiecare dată se spune că de Crăciun trebuie să fim mai buni, trebuie să fim înțelegători, trebuie să fim iertători și iubitori. În această perioadă a existat cândva o oază de umanitate care s-a manifestat într-unul dintre cele mai sângeroase conflicte din istorie. Și anume, există o poveste a Crăciunului din 1914, care a fost în primul război mondial.
A fost o seară magică, dacă putem spune așa, care a făcut o notă discordantă cu desfășurarea sângeroasă a războiului, fiind și un ultim episod de umanitate și speranță într-un conflict care se dorea să fi fost o foarte scurtă durată de timp. Începând cu luna noiembrie chiar, când în vremea umedă și ploile abundente îi forțaseră pe soldații ambelor tabere să iasă afară din tranșeele inundate, au stat efectiv față în față, în plină vedere, fără a trage însă unii asupra celorlalți, au stat de vorbă la modul cel mai amical cu putință, iar cele mai cunoscute fraternizări între ei, la vremea respectivă, au avut loc între soldații britanici, francezi și cei germani. Fraternizarea făcând războiul mai suportabil, dacă se poate spune. Aproximativ 100.000 de trupe britanice și germane au fost implicate în armistițiul neoficial de pe frontul de vest. Germanii au pus lumânări pe tranșeele lor și un brad împodobit, continuând apoi sărbătoarea cu colinde de Crăciun. Britanicii le-au răspuns cu colindele lor tradiționale și le-au urat adversarilor Crăciun fericit. La scurt timp după aceasta, trupele s-au deplasat în zona neutră și au făcut schimb de cadouri între ei. Tutun, alimente, alcool și suveniruri. Ce au avut? De aceea, această minune a Crăciunului, care transcede peste ani și orice se întâmplă, ne înmoaie sufletele și ne arată, de fapt, că suntem umani și altceva este mai important pe acest pământ. Uitați, o oază de umanitate care s-a întâmplat sub această egidă a Crăciunului și a minunilor. În continuare, vom asculta Mândru-i cerul în locașul lui Crăciun, o ce veste minunată. Mândru-i cerul, că arginitul plin de stele podobitul corind de mizoane. Toate Doamne, trei, trei, trei.
locașul lui Crăciun, haierul lui Doamne. S-a născut un Domn prea bun, haierul lui Doamne. Astăzi s-a născut Hristos, haierul lui Doamne. Domnul cel prea luminos, haierul lui Doamne. Noi umblăm și colindăm, haierul lui Doamne. Și pe Domnul căutăm, haierul lui Doamne. Că-i Feciorul Cerului, haierul lui Doamne. Și Domnul Pământului, haierul lui Doamne. Să slăvim pe Domnul Sfânt, haierul lui Doamne. Mâine anul se noiește, plug ușorul se pornește și începe a colinda pe la case aura. Mânați-vă! Hai, trageți-vă și mânați-vă!
șase boi, înjugați pe câte doi, plugușor frumos gătit, s-a ducea-n fericit. Mânați-vă! Thank you.